Salut, mă numesc Andrei. Vreau să vă spun că mie îmi place să citesc multe cărți și îmi mai place să citesc ziare. Din ele poți extrage multe informații despre viață și poți să găsești mulți prieteni. Cartea este limba mea maternă. Ea m-a făcut mai inteligent și mai deștept și eu mă mândresc cu asta, că cartea m-a învățat multe. Am 17 ani și mi-a făcut plăcere să vă povestesc un mic detaliu din viața mea.